Cross-border cooperation lays the foundations for integrated sustainable development and provides long-term solutions to reduce pollution and encourage the use of green energy. The municipalities of Kladovo and Drobeta Turnu Severin are implementing in cross-border partnership the project Sustainable Development for Greener Local Communities in the Danube area, designed to provide green solutions to improve conditions for sustainable energy development in Romania and Serbia. The project is co-financed by the European Union and partner states under the Romania-Serbia Interreg IPA cross-border cooperation program. The project aims to provide green solutions to improve the conditions for sustainable energy development in Kladovo and Drobeta Turnu Severin and proposes the use of new technologies in the sustainable energy sector. Two of the measures that will result from the implementation of the project concern the improvement of energy efficiency and the increase of energy consumption from renewable sources. The project involved the installation of photovoltaic panels on 4 public buildings belonging to the City Hall of Drobeta Turnu Severin, organizing public awareness campaigns on environmental protection and the use of energy from renewable sources. The experts that were employed to the project presented at the organized seminars the importance of innovation in the energy sector, but also in the field of environmental protection. As part of the activities, several events were organized, amongst them info days in primary and secondary school in the municipalities of Kladovo and Drobeta Turnu Severin. During these events, the sustainable use of the environment and natural resources was promoted. Info days in public institutions in Kladovo and Drobeta Turnu Severin. They promoted the sustainable use of natural and environmental resources with a special focus on energy efficiency and the possibility of reducing energy consumption in the context of changing the daily behavior of employees. One-day seminars were also organized for students from Kladovo and Drobeta Turnu Severin on renewable energy and practical measures to reduce energy consumption. The project supports the use of renewable energy sources, the reduction of greenhouse gas emissions, environmental protection and employment, and innovation through energy centers and cross-border cooperation. The overall objective is to stimulate an environment that allows community development, as well as empowering the public, business and civil sector to be effective and responsible actors in the development of sustainable energy using natural resources rationally and reducing climate change based on partnership and implementation of the principles of the European Union. The overall objective is to stimulate an environment that allows community development, as well as empowering the public, business and civil sector to be effective and responsible actors in the development of sustainable energy using natural resources rationally and reducing climate change based on partnership and implementation of the principles of the European Union. Cred că o mână de ajutor, de conștientizare, dacă vrei, a fost chiar criza pandemică de coronavirus, care eu o numesc corona-criză. De ce? Pentru că atunci ne-a dat acel semnal de alarmă că, într-adevăr, mediul are nevoie de noi, resursele naturale și mai mult, și ne trebuie acele percepte pe care noi le-am transmis datorită acestui program implementat împreună cu partenerii noștri din Serbia, și anume prin info-seminarii care au avut rolul lor, urmând anumite grupuri țintă, coordonate foarte bine, chiar impecabil de doamna Delia Râmniceanu, pe segmente de vârstă diferite, pornind de la clasa 5 a unor licee de elită din Severin, până la clasa 12, unde partenerii s-au dovedit redutabili actori ai acestor acțiuni. Am fost uimită să văd implicarea profesorilor în astfel de acțiuni. Am încercat prin acest proiect, care s-a desfășurat prin foarte multe informări, dar nu formale, ci informări care să aducă un surplus de valoare acelor participanți. S-a desfășurat pe mai multe segmente de specialitate,
în sensul că am mers la operatori economici, printre care Carrefour-ul, pe care îi felicit pentru măsuri la care chiar nu mă așteptam, până nu ești în inima lor, nu ai cum să le cunoști. De asemenea Cora, apoi am trecut la Secom, unde am văzut de asemenea lucruri legate de nu numai de apă, care este lichidul nostru vital, fără de care n-am putea trăi, dar măsuri concrete care vizează într-adevăr orice resursă, indiferent de învelișul care este atribuit. Am mers, bineînțeles, pe dezvoltarea instrumentelor și tehnicilor variate. Eu am mers pe partea de teorie, dar cu foarte multe elemente de aplicabilitate, noi urmând, dar pandemia a venit peste noi, ca în vară să fi făcut chiar exemple de bune practici, împreună cu partenerii noștri din Serbia, dar observați că pandemia, repet, ne-a arătat, conform multor imagini satelitare, că Pământul și-a tras sufletul. Resursele încet s-au regenerat. Deci intervenția noastră, dacă nu este rațională, echilibrată, tocmai asta ne diferențiază de celelalte membre ale regnului animal. Noi aveam acea conștiință, iar eu am mers pe cele 4 coordonate care trebuie în orice proiect. Mă refer de exploatare durabilă. În fond, ce vrea dezvoltarea durabilă? Să mă bucur eu însă, alături de membrii generațiilor actuale, de tot ceea ce mediul îmi oferă, dar să fac de așa natură încât să mai rămână ceva și urmașilor noștri. Ori ritmul în care noi am trecut la exploatare ne arată că foarte multe din resursele naturale sunt în stare de epuizare. Și atunci ne vom întreba ce vor face generațiile care vin după noi. Asta înseamnă conștientizare, o responsabilizare pe care o fac cu mine însă. Revin la criza de COVID. Ne-a schimbat obiceiurile de consum, chiar legate de resursele naturale. Charles Darwin spunea atât de frumos că cei puternici rezistă. Eu aș adăuga acum, cu umilă pregătire, îmi permit să-l adaug ca, dacă vreți, un adagiu plin de durere la ceea ce a afirmat Darwin, și anume că acum cred că rezistă cei care știu să se adapteze. Din nefericire. Gândiți-vă la cele peste 450 de milioane de tone de deșeuri care anual, conform acelui raport Eco-România, se depozitează mai mult decât primar în vestitele containere, dar care nu sunt prelucrate apoi. Noi nu avem pe teritoriul județului Mehedinți nici măcar o întreprindere de reciclare. În 1984 eu am fost împreună cu un coleg de la Colegiul Universitar în Franța. Am adus acele pubele, chiar termenul de pubelă vine de la ministrul francez pubel, le-am pus, dar noi degeaba am încercat să conștientizăm populația, ea fiind foarte receptivă la aceste măsuri de reciclare selectivă, atâta timp cât partenerii care colectează deșeurile nu o fac cum noi am selectat. Avem firme care vin și iau otova și atunci este o muncă de genul cooperativa LAIU. Deci fiecare segment al societății trebuie să perceapă, să cunoască, să conștientizeze și abia apoi să se responsabilizeze. Sunt lucruri care sunt semnale de alarmă. Noi am avut un dialog extraordinar, probabil că generația care vine mult după noi, cei din 5-8, sunt foarte pregătiți, chiar conștienți poate mai mult, iar ei vor transmite aceste obiceiuri de consum, aceste obiceiuri de raționalizare, pentru că pe mine mă sperie la un moment dat cifra cu care noi vom atinge un apogeu în 2050, aproape 10 miliarde de locuitori. Gândiți-vă că acea cantitate, conform Uniunii Europene, 5% abia acum se reciclează în România. Ori primăriilor revine obligativitatea să recicleze de 10 ori mai mult, adică 50% din deșeurile care, trebuie să recunoaștem, ne afectează. Acum, cu această pandemie, s-a înmulțit plasticul. Pornind de la măștile pe care le vedem împrăștiate absolut peste tot, în locuri care nu prea își merită soarta, să nu mai vorbim adaptarea restaurantelor, care imediat, fiind în pandemie, au trecut la
livrare acasă, în recipiente de plastic, pahar de plastic, farfurie de plastic, tacâmuri de plastic, etc. Deci omul a știut să se adapteze. Și mediul încearcă, el are singur o putere de regenerare. Este foarte adevărat. Natura știe cel mai bine. Dar SOS-ul pe care îl dă zilnic, salvați-mă, ar trebui să ne deschidă un pic urechiușele, mai ales pentru noi, cei care trăim. Încă suntem într-o insulă de biodiversitate extraordinară, Drobeta Turnu Severin. Este unul din factorii pentru care eu am ales să rămân aici în Drobeta, datorită încă prezenței a spațiului verde. Facem parte din orașele în primele locuri la nivel de România. Dar revenind la resurse, am încercat să le transmitem celor mici, dar deja ei erau conștienți. Asta m-a uimit, mai ales cei de la Liceul Pedagogic și Liceul Traian. Ei deja știau obiceiurile de consum, știu clar, vedeți, noi din dorința probabil a unor lucruri care nu le-am avut în trecut, pregătim mese somptuoase din care jumătate merg la gunoi. Și atunci înseamnă iarăși o responsabilizare a resurselor pe care le folosesc, nu numai la resursele de hrană. Gândiți-vă la orice fel de resursă. Apa, dacă am folosit eu la duș nu o jumătate de oră și doar 5 minute de duș, înseamnă un alt. Ori ei veneau și spuneau, doamna, păi dacă facem dușul mai puțin, dar deja știau. Ori asta mie mi-a dat curaj să cred că, într-adevăr, încet, încet, acest proiect, mai ales prin practicile pe care doamna lector Mariana Ciobanu, care m-a secundat și este chiar absolventă de ingineria mediului, ea a trecut concret la nivel de 5-8 de data aceasta, nu a mers spre operatorii economici, unde a încercat să facă cu ei, normal la nivelul de accesibilitate, la nivelul de înțelegere, de percepția lor, anumite practici legate de, dacă vreți, reciclarea, ce înseamnă fiecare pubelă, are însemnul înscris pe ea și, într-adevăr, absolut fiecare școală înseamnă că profesorii acelor locații, la care eu am avut onoarea să și seminarizez, dar și să avem exemple de bune practici, au perceput exact cum noi ne-am dorit. Cred că este un proiect, pe lângă tenta morală, pentru că fără morală și fără elementul social, noi nu avem ce căuta în dezvoltarea durabilă. Asta vrea dezvoltarea durabilă. Să dezvoltăm cele 3 coordonate. Mediul, să mă bucur și eu de un mediu ca populație, dar în primul rând, dacă nu sunt morală, nu știu să respect nici legile societății, nici pe cele ale mediului. Mediul are 4 legi. Legea ale naturii, scrise super de Barry Commoner, da? Natura se pricepe cel mai bine. Totul se duce undeva, este acel principiu al vaselor comunicante. Inclusiv deșeurile, dacă am ști, să nu le mai aruncăm la întâmplare. Cu toții știm că aceste proiecte europene au un rol important în cadrul comunității locale, în cadrul comunităților în care acestea sunt implementate și se desfășoară. Bineînțeles că școala noastră n-a făcut o excepție, elevii noștri, dar și cadrele didactice, s-au bucurat de informații oferite de specialiști în domeniu cu multă experiență. Astfel că putem să spunem că educația ecologică joacă un rol important în comunitatea noastră. Tânăra generație are un cuvânt important de spus în acest sens. S-a discutat foarte mult despre reciclare, despre reciclarea selectivă a deșeurilor. Iată, educația ecologică ne învață cum să reciclăm selectiv în acest domeniu. Să nu uităm că în cadrul Uniunii Europene, România se află pe penultimul loc. Din păcate, reciclăm doar 11% din deșeuri, având în vedere că media europeană ajunge undeva la 47%. Deci, comunitatea are nevoie de informații în acest sens. Consider că este nevoie să ne schimbăm opinia, percepția, adică să învățăm să colectăm selectiv, putem să achiziționăm produse reciclate, firește la prețuri, la costuri mai mici și, foarte important, să susținem, să respectăm implementarea acestor proiecte.
Ce s-a schimbat odată cu participarea elevilor din cadrul școlii numărul 1 la aceste cursuri? Ați văzut o schimbare în percepția copiilor? Au participat activ. Ăsta este un element de noutate. Au fost interesați de tema prezentată în cadrul seminarului. Au conștientizat importanța mediului. Reciclarea, până la urmă, contribuie din plin la creșterea calității vieții. Ori dacă noi nu menținem un echilibru între activitățile noastre de zi cu zi și mediu, atunci ajungem la dezechilibre majore. Au învățat că pot să colecteze hârtie, carton, peturi, sticlă și așa mai departe. Da, au fost extrem de interesați și chiar au și discutat după acest seminar cât de important este să învățăm să reciclăm. Au dus ei informația mai departe și colegilor de clasă, colegilor de școală, cei care nu au participat la aceste cursuri? Cu siguranță, da. Au fost foarte încântați. Au fost foarte încântați de doamna expert care a prezentat informațiile. A avut un impact pozitiv. Doamna a făcut inclusiv aplicații practice, adică le-a arătat foarte clar, le-a vorbit de codul de culori specifice reciclării, au învățat ce reprezintă și ce semnifică fiecare culoare în parte și cu siguranță da. În momentul acesta colectezi selectiv? Eu personal, da. Eu împreună cu familia mea, da. Ai dus această informație și acasă și către colegii tăi care nu au participat la curs, le-ai explicat ce s-a discutat? Eu am făcut cu tot din adinsul, am încercat să le explic și să le fac să înțeleagă. Nu știu, majoritatea dintre ei au înțeles, dar nu la toți le-a ajuns această informație, nu toți au recepționat această informație. Pe de altă parte, este important să trăim cu toții într-un mediu curat și într-un mediu sănătos. Iar până la urmă, omul este cel care are ultimul cuvânt de spus atunci când vine vorba despre poluare. Vorbeam despre modul în care este afectată viața acvatică, pentru că pe malurile râurilor, cu preponderență se depozitează aceste peturi. Da, inclusiv la noi în Gravoi este un lac plin de deșeuri, deci acolo populația peștilor a scăzut radical, nu se mai prind pești în lac. Eu, astă vară, împreună cu câțiva prieteni și familia, am încercat să adunăm de pe acolo, dar degeaba. Am fost în urmă cu o săptămână, am fost acolo, erau foarte multe deșeuri, le-am strâns cât am putut, după o săptămână erau la loc, adică nu are niciun impact. Omul vine, mănâncă și aruncă deșeurile și nu se gândește la consecințele pe care le face atunci când aruncă un deșeu. Există 3 feluri de pubele, albastre, verzi și galbene. În ele separat se pot depozita sticla, hârtia și cartonul și plasticul. Faceți acest lucru în cadrul școlii, selectați colectiv? Exact, și în cadrul școlii, dar și în cadrul când suntem acasă, toții vrem să protejăm mediul, ca să nu dăunăm foarte mult naturii, pentru că ea ne oferă oxigen. În momentul în care depozităm în locuri neautorizate și am văzut că mulți cetățeni aleg să nu meargă la depozitul ecologic de depozitare a deșeurilor, le lasă pe marginea drumului, cum pot ele afecta și cum ne pot schimba viața deșeurile depozitate necontrolate? Ele pot afecta foarte mult natura, pentru că dăunează, și plasticul, din ce am învățat, se poate degrada în 1000 de ani. Cum a fost cursul, seminarul la care ați participat, cum a fost expertul în cadrul proiectului și ce lucruri noi ați învățat în cadrul acestui seminar? Noi, în cadrul acestui seminar, am învățat foarte, foarte multe lucruri. Exact despre și cum v-am spus, se pot sorta anumite gunoaie la bubele și am aflat că pastiile expirate se pot duce la farmacie pentru a fi reciclate.
Lucruri importante, unele dintre ele pe care nu le cunoșteați. Dar, pe de altă parte, este important să găsim și alternative ecologice, cum ar fi o alternativă ecologică pentru producerea energiei electrice. Energia solară, panourile solare pe care le vedem montate pe, din fericire, din ce în ce mai multe clădiri, credeți că vor duce ele la scăderea gradului de poluare? Da, exact ca și energia pe eoliană, ele nu dăunează mediului. In cooperation with the primary schools in the project area, an equipped training center will be established in the Kladovo Technical School in Serbia. The school will provide a room with 30 workplaces for the installation of the necessary equipment and software. Also, during the establishment of the process, a curriculum will be developed for several types of education adapted to the target groups: unemployed, young people, and stakeholders who need additional education or professional pre-qualification. The training center will also be used by students of the Kladovo Technical School and other vocational schools in the area. Projekat Zelena ekonomija za zelenije lokalne zajednice u Dunavskoj regiji je projekat koji realizuje opština Kladovo kao vodeći partner i opština Drobeta Turnus Severin sa partnerske strane iz Rumunije. Projekat se realizuje od avgusta 2019. godine i predviđeno je trajanje 18 meseci. Međutim, u toku implementacije projekta imali smo situaciju vezano za pandemiju korona, gde je projekat bio suspendovan 3 meseca. I to u periodu od aprila do jula meseca 2020. godine. Tako da projekat traje ukupno 21 mesec i to je do 27. maja 2021. godine. Mi smo u prethodnom periodu uzeli učešće na nekoliko radionica u Drobeti Turnus Severin, gde smo slušali razna predavanja na temu zaštite životne sredine i obnovljivih izvora energije. Mi smo u prethodnom periodu kao opština Kladovo radili dosta na promociji energetske efikasnosti, imali smo razno snimanje promo filmova, radimo dosta projektno-tehničku dokumentaciju, gde želimo da veliki broj objekata što više promovišemo temu obnovljivih izvora energije i energetske efikasnosti. Želimo da na velikom broju objekata izdamo energetske pasoše, gde smo uvrstili nekoliko javnih objekata, srednja škola Sveti Sava u Kladovu, osnovna škola u naselju Podvrška, zgrada opštinske uprave, predškolska ustanova Neven, biblioteka, centar za kulturu u samom Kladovu. Takođe imamo u izradu projektno-tehničke dokumentacije za korišćenje ovih toplotnih pumpi. I tu smo obuhvatili 3 objekta, osnovnu školu Hajduk Veljko u naselju Korbovo, osnovnu školu Ljubica Jovanović Radosavljević u naselju Podvrška i objekat Visitor centar koji se prostire na nekih 1400 kvadrata, a izgrađen je takođe u okviru programa Rumunija-Srbija. Mi planiramo do kraja realizacije projekta organizaciju nekoliko workshopova gde imamo veliki broj učesnika. Takođe planiramo opremanje jednog energetskog hub centra, to je jedno čvorište, gde bismo izvršili kompletno opremanje u vidu nameštaja za nekih 8 mesta. Takođe imamo u planu kupovinu edukativnog softvera koji bismo koristili za taj energetski hub u cilju energetske efikasnosti i obnovljivih izvora energije. Takođe bismo opremili za samostalne solarne kolektore tokom programa obuke koji planiramo da sprovedemo. To je jedna mala škola zelene energije i samostalni solarni kolektori. Projekat je jako kompleksan, interesantan je, mislim da će zajedno i opština Drobeta Turnus Severin i opština Kladovo imati jedno ogromno iskustvo iz svega toga.
The handbook on energy efficiency measures in SMEs was also developed and published, and the Convent of Mayors and the preparation of action plans for sustainable energy for Kladovo were signed. Energy passports were also issued for 15 buildings in both municipalities. The Sustainable Development for Greener Local Communities in the Danube area project is financed by the European Union and co-financed by the partner states in the Romania-Serbia Interreg IPA cross-border cooperation program.